if Heather's watching this or anyone responsible is watching it, the message is the same. We miss you. We want you back home. We don't understand. Don't want to understand. There's nothing to forgive. There's no laws broken. Heather, if you see this and you can come home or at least call. We don't understand. Pentru povestea de astăzi ne aflăm în Carolina de Sud, mai precis în Horry County, unde în anul 2013 locuia și familia Elvis. Îl avem pe tatăl Terry, mama Debbie și fiicele Morgan și Heather. Heather, în vârstă de 20 de ani, își iubea tare mult părinții și mai ales surioara. Vorbim despre o familie unită și ce trebuie să știți este că Heather avea o relație super specială cu tatăl ei Terry. Comunicau zilnic. Fetei i-a plăcut mereu să fie independentă, de aceea, în anul 2011, după absolvire, aceasta a decis că nu mai vrea să locuiască în casa părinților și s-a mutat într-un apartament pe care îl împărțea cu Brianna, prietena ei cea mai bună, iar Terry și Debbie, normal că au susținut-o cu drag. La vârsta de 20 de ani, Heather muncea, dar în același timp învăța pentru a-și îndeplini cel mai mare vis al ei, acela de a fi într-o zi o cosmeticiană de succes. Între timp își câștiga banul lucrând ca și chelneriță la pubul The Tilted Kilt din Myrtle Beach. Heather, mereu cu zâmbetul pe buze, își trăia viața la maxim, iar cei din jur observau acest lucru. Suntem în anul 2013, trecuse deja un an de zile de când Brianna și Heather locuiau împreună, iar fetelor începea să le meargă din ce în ce mai bine. Cu toate acestea, lucrurile au început să se schimbe atunci când Heather a cunoscut un anumit bărbat. Era luna iunie, iar Heather se afla la pub. Era o zi grozavă pentru ea. La un moment dat, aceasta a intrat în bucătărie să lase niște tăvi și a avut marea surpriză de a-l găsi pe Sydney Moorer acolo, reparând un aparat de bucătărie. Sydney avea 37 de ani, era căsătorit și avea 3 copilași. Cei doi au făcut cunoștință și au vorbit puțin, dar a fost îndeajuns ca fata să se îndrăgostească. Aceasta avea un cont de Twitter, numele ei acolo era Moonchild și nu făcea decât să posteze pe pagina ei mesaje ca și acestea. Îmi plac bărbații mai în vârstă. Sau mesaje vulgare adresate tipului care repară lucruri la pubul unde lucrez. De asemenea, când se afla la pub, le spunea colegilor despre el. Lui Sydney îi plăcea toată această atenție, începând să se prezinte tot mai des la pub, în special când era tura lui Heather. Este posibil ca cei doi să fie început o relație în luna iulie. Atunci Heather a postat pe Twitter: "Copilul a făcut ceva rău", sugerând o posibilă aventură cu Sydney. Colegii fetei erau conștienți de ceea ce se întâmpla și așa au început să circule zvonurile despre aventura celor doi. Unul dintre acești colegi a declarat: "Cu toții știam despre el. Multă lume își bătea joc de ea știind că se culcă cu un bărbat căsătorit." Începând cu luna august, cuplul a prins curaj și a început să se afișeze în public. Sydney o vizita și în zilele lui libere, îi ducea cafea și covrigei dimineața și o aștepta în spatele restaurantului în mașină până aceasta termina tura. Bărbatul a început și el să le vorbească prietenilor săi despre relația lui cu Heather. Cel mai ciudat este că plănuia să o angajeze pe aceasta ca și babysitter pentru copiii săi, iar ea știa despre această idee și era încântată să fie dădacă pentru copiii lui. Cei doi se întâlneau foarte des în locuri foarte retrase și erau mereu în contact unul cu celălalt. Fata deja îl iubea pe Sydney și știa că are o soție acasă, dar acesta se plângea mereu de ea și promitea că o va părăsi foarte curând. Totuși, timpul trecea și nu se întâmpla nimic. Prietenii au avertizat-o de mai multe ori, i-au spus că mai mult ca sigur Sydney nu va renunța niciodată la familie pentru ea. Pe 21 septembrie, Heather a postat pe Twitter: "A fost odată ca niciodată,
un înger și un diavol care s-au îndrăgostit. Nu s-a terminat cu bine. Situația a devenit tot mai toxică odată ce soția lui Sidney, Tammy, a descoperit până la urmă ce se întâmplă și a confruntat-o pe Heather la telefon. Brianna a fost și ea de față și a auzit conversația celor două femei. Tammy își bătea joc de Heather, i-a spus că soțul ei nu voia decât să aibă o aventură cu ea. L-a pus și pe Sidney să vorbească, iar acesta i-a spus așa: ai fost doar o tipă care foarte ușor și-a deschis picioarele pentru mine. Heather se simțea oribil. Cei doi o tratau ca pe ultimul om și începea să nu se mai simtă ea însăși. Tammy și Sidney erau căsătoriți și aveau 3 copilași, dar relația lor era una foarte toxică. Dintre ei, Tammy era cea dominatoare. Ea decidea totul pentru Sidney, de la locul de muncă, la banii din buzunar, iar în momentul în care a aflat că a fost înșelată, a luat-o razna. Obiectivul ei acum era să-i facă lui Heather viața amară. În primul rând a început să își încătușeze soțul la pat pe timpul nopții și asta doar ca el să nu plece pe ascuns la Heather. I-a schimbat apoi parola de la telefon, parolă pe care doar ea o cunoștea, și l-a obligat să își tatueze numele ei pe burtă. Sidney a acceptat totul cu speranța că așa va reuși să își salveze căsnicia. Tammy însă nu s-a oprit acolo. Nu a sunat-o pe Heather doar o dată, ci a sunat-o de mai multe ori. O căuta zi de zi și la locul ei de muncă, sperând că îi va crea probleme, iar de cele mai multe ori îi trimitea fetei poze sau videoclipuri cu ea și cu Sidney în timp ce făceau dragoste. Fata a încercat să nu îi mai bage în seamă, însă era foarte greu, mai ales că Tammy îi trimitea mesaje amenințătoare în fiecare zi. La începutul lunii noiembrie i-a trimis acest mesaj: spune-mi unde te afli în această clipă, dacă nu, voi afla oricum unde ești. Îți dau o ultimă șansă să răspunzi înainte să ne întâlnim personal. Îl urmăresc pe Sidney din ianuarie 2012, așa că cel mai bine ar fi să mă suni, să vorbești cu mine, să te salvezi. Heather, disperată, i-a scris așa: cred că ești puțin obsedată. Nu ar trebui să-ți faci griji în privința mea. Nu sunt atât de importantă. Fata chiar nu înțelegea. A încheiat relația cu Sidney, dar Tammy tot insista. Spre sfârșitul lunii noiembrie, situația s-a mai calmat. Familia Murer plecase în vacanță în California, iar Heather a avut parte de 3 săptămâni de liniște și de relax. În aceeași scurtă perioadă s-a mai întâmplat ceva foarte frumos, și anume Heather a aflat că fusese acceptată pentru jobul de make-up artist și că ar fi început să lucreze într-un salon adevărat în mai puțin de o lună de zile. Vă puteți imagina cât de încântată era. Urma să își împlinească cel mai mare vis al ei. Totuși, Heather avea altă grijă pe cap acum. Tot pe la începutul lunii, fata, la fel ca și colegii ei, au observat că aceasta a început să se îngrașe. Heather era îngrijorată. Dacă era însărcinată? Speriată, a făcut un test de sarcină, dar nu a primit niciun răspuns. Nu era sigură dacă era sau nu însărcinată, dar în orice caz, copilul cu siguranță ar fi fost al lui Sidney. Heather a decis să își continue viața oricum. În acea iarnă a acceptat să meargă la întâlnire cu un nou băiat pe care îl cunoscuse de puțin timp, dar despre care simțea că este un băiat bun și spera la o relație nouă și sănătoasă. Steve Schiraldi este numele lui, iar pe data de 18 noiembrie a luat-o pe Heather cu mașina în jurul orei 22 și împreună au admirat luminile de Crăciun aprinse prin oraș. După plimbare, tinerii au decis să meargă într-o parcare, unde Steve a învățat-o pe Heather să conducă. Încântată, fata le-a trimis această poză Briannei și lui Terry și mesajul: uitați-vă la mine, știu să conduc. Întâlnirea s-a încheiat în jurul orei 1 și 15 minute, dar înainte de a-și lua la revedere, cei doi tineri și-au promis că vor mai ieși în curând la o nouă întâlnire. La ora 1 și 45 de minute, Brianna a primit un apel îngrijorător.
era Heather și era agitată pentru că tocmai o sunase Sydney cu un număr de telefon necunoscut. Acesta insista că și-a părăsit soția, că îi părea rău și că voia neapărat să o vadă. Brianna a rugat-o pe prietena ei să se liniștească și să nu facă nimic momentan. A sfătuit-o să meargă la culcare, iar a doua zi ar fi hotărât mai bine ce era de făcut. Fetele apoi și-au spus noapte bună. A doua zi, de vreme, poliția locală a fost trimisă într-o zonă izolată lângă portul Peachtree, unde a fost văzută o mașină abandonată. Agenții au ajuns la fața locului și au observat că mașina era încuiată, așa că au verificat numărul de înmatriculare și au aflat că numele proprietarului era Terry Elvis. Terry se relaxa acasă în fața televizorului când a fost contactat de cei de la poliție. Au încercat să îi explice situația, dar Terry era atât de confuz încât a trebuit să vadă cu ochii lui ce se întâmplă. Când a ajuns la port și a văzut mașina fiicei sale parcată atât de neobișnuit, într-o zonă atât de pustie, s-a îngrijorat imediat. A deschis mașina și le-a permis agenților să o controleze, dar aceștia nu au găsit nimic suspect. Totuși, nu au găsit nici lucrurile lui Heather, precum telefonul sau geanta, iar Terry a început să se panicheze. A încercat să o sune, dar telefonul era stins. A căutat-o apoi la pub, dar acolo nu se afla și a aflat că era și ziua ei liberă. Terry și-a dat seama că ceva nu este în regulă, pentru că Heather nu mai dispăruse așa niciodată. Inițial, nu s-a gândit nimeni la crimă. Mașina fetei era în condiții bune, nu existau geamuri sparte sau urme de sânge. Totuși, Heather a fost dată dispărută, iar poliția, familia, prietenii, dar și mulți voluntari au început să o caute în preajma portului. În același timp, scafandrii au controlat lacul de mai multe ori, însă nu au găsit nimic. Heather Elvis's family and friends mounting a search across several counties again this morning. Teams of volunteers fanning across South Carolina in the bitter cold, searching by boat, by ATV, on foot and horseback. No amount of attention, no amount of law enforcement, no amount of work, effort that I do or anybody does is ever going to be enough until she's back home again. The 20-year-old disappeared after a date in the early morning hours of December 18th. There's no clear indication of why she left the apartment again after the date. There was no obvious signs of anything that occurred at the apartment. Earlier that night, her date was teaching her how to drive a stick shift in this small parking lot. She called a friend afterwards to say how well the date went. Her father says she sent him a text. It was this picture of her driving the car that night. For years, I tried to teach her how to drive one, and I just didn't have the patience to do it. And now she was doing it on her own. I'm very proud of it. The next day, when she failed to show up for work, police found her abandoned car at a boat landing not far from her parents' home. I think that everybody should take a moment to hold their family and tell them that they love them, because sometimes it's not enough to just assume that they know. Just waiting for the right person to come forward and say, I saw something, or I heard something, or I know something, or I did something. They've kept the Christmas tree up, and her presents are waiting for her. La un moment dat, tot în apropierea portului, au fost găsite câteva oase umane. Rezultatul analizelor însă arătau că era vorba despre oasele unui bărbat. Detectivilor nu le-a rămas decât să controleze camerele de supraveghere din oraș. În primul rând, l-au chemat pe Steve la secție, iar acesta a fost interogat. Well, Tim, you mentioned community, and one small community of Heather's is where she worked, a place where coworkers say they still feel the pain of not having Heather by their side. Heather worked for us for over a year, and her name, we still keep her name on the schedule, because, she, until there's peace for everyone, her family, the community, our work family, we're keeping her name there. Spre șocul familiei Elvis, care împreună cu alți voluntari încercau din răsputeri să obțină informații despre Heather, Tammy și Sydney au decis în același timp să posteze pe internet mesaje împotriva acesteia. Tammy a scris așa:
Sydney m-a înșelat cu o psihopată în lunile septembrie-octombrie, iar de atunci psihopata a dispărut. Detectivii au aflat între timp despre aventura lui Sydney cu fata și au decis să îi pună și lui câteva întrebări. Inițial, acesta nu a recunoscut nimic. A declarat că el nu se afla în preajma portului în acea noapte, insista că el și Heather nu își mai scriau de mult și nu mai aveau niciun fel de contact și insista că în acea noapte el și soția lui se plimbau cu mașina prin oraș în căutarea unui loc retras unde să poată întrețină relații sexuale. Agenții, bineînțeles că nu l-au crezut, dar aveau nevoie și de noi indicii. Au examinat atunci telefonul fetei. Pe data de 18 decembrie dimineața, Heather a primit un apel de la un număr necunoscut. A vorbit cu persoana misterioasă aproximativ 5 minute, apoi, de 9 ori, a mai încercat să sune înapoi la același număr. Persoana care a contactat-o însă a folosit un telefon public în acea noapte, iar detectivii au aflat din fericire foarte rapid despre care telefon era vorba. Au controlat camerele de supraveghere din acea zonă și, într-adevăr, au observat că cineva a folosit telefonul exact la ora la care Heather a fost contactată. L-au întrebat pe Sydney dacă era el în imagini, iar acesta, inițial, a negat că el ar fi sunat-o. Did you try calling her just a minute? A second? You sure? Maybe. Okay, how about we start again? I did. I called her. Okay, what did you say? I asked her to please leave me alone. Tammy a fost și ea interogată, dar a declarat că nu are nicio legătură cu dispariția fetei. You guys don't understand. I had boyfriends. We had an open marriage. That's okay. I could care less if he had sex with 100 people. Okay. All right. I mean, that doesn't really, it doesn't bother me. So, I mean, this girl, I can tell you just by, as an outsider looking at the Twitter, which I didn't know existed until all this went down, she's not right. She's not normal. I was 20. I partied with bands constantly. I wasn't that kind of girl. And believe me, I had the friends to make me that kind of girl, and I didn't do it. Detectivii atunci au decis să verifice toate camerele de supraveghere locale disponibile și au găsit rapid alte dovezi extrem de importante. Cu puțin timp înainte de a efectua apelul telefonic, Sydney a fost surprins cumpărând un test de sarcină. Când a fost întrebat dacă testul de sarcină era pentru Heather, acesta a negat și a spus că nu era pentru soția lui. Cel mai important era că agenții au găsit imagini cu mașina lui Sydney chiar în apropierea lacului. La ora 3:36 se îndrepta spre locul în care a fost găsită mașina fetei și a plecat la ora 3:46. Agenții credeau acum că Sydney 100% a fost ultima persoană care a vorbit cu Heather și ultima persoană care a văzut-o. Agenții au reușit să afle care a fost traseul fetei din acea noapte, localizând telefonul ei. Ora 2:30. Heather sună la acel număr necunoscut, dar nu îi răspunde nimeni. Decide apoi să meargă la un bar care se afla aproape de apartamentul ei și stă acolo aproximativ jumătate de oră. Îl mai sună pe Sydney din nou, iar de data aceasta primește un răspuns. Fata atunci se întoarce la apartament, iar după 5 minute pleacă din nou. Ora 3:25. Heather face un alt apel către Sydney. Acesta răspunde și rămân la telefon timp de 4 minute. Ora 3:41. Heather îl sună din nou pe Sydney, dar acesta nu-i răspunde. Ora 3:42. Telefonul lui Heather este stins. Mașina lui Sydney a fost văzută lângă port chiar la acele ore. Probele erau deja suficiente pentru a-l aresta, însă odată ce au obținut un mandat de perchiziție, agenții au controlat casa acestora și au descoperit altceva. Au descoperit că Sydney și Tammy au dezinstalat camerele lor de supraveghere din casă pe data de 20 decembrie și au instalat altele noi chiar a doua zi.
Din păcate, agenții nu au reușit să pună mâna pe sistemul vechi, dar controlându-l pe cel nou, au găsit niște filmări foarte interesante de pe data de 21 decembrie. În primul rând, i-au văzut pe cei doi spălând scaunele din față a mașinii și în aceeași zi au scăpat de cârpele folosite pentru a face curățenie, dându-le foc. Prayer vigil for Heather Elvis. It was held last night at Peachtree Boat Landing. Her car was found abandoned there in December 2013. Her family continues to ask anyone with information to come forward. We just have a feeling that there's people out there that know something that haven't come forward yet, and we're just hoping that no matter how little they think it is or how much trouble they think they might get into or what people might think of them, that all of those things, they'll overcome that and just go ahead and come and tell what they know. The Elvis family plans to hold a fundraiser next week to rebuild a community garden at the landing. They will spread rocks sold during that fundraiser in the garden on Heather's birthday, which is June 30th. Proceeds will go to the Q Center for Missing Persons. În luna februarie anului 2024, agenții au făcut un anunț important. Comunitatea s-a șocat să audă că Tammy și Sydney erau acuzați de răpire și, chiar dacă nu exista un cadavru, cei doi au fost acuzați și de crimă. Cuplul nu voia să spună nimic în legătură cu unde s-ar putea afla corpul fetei. This morning, Sydney and Tammy Moore are behind bars in connection with the disappearance of 20-year-old Heather Elvis. I wanted to feel happy about it, but there's no joy in it. Heather's still not home. And for over 2 months, frustratingly slow progress until Friday's arrest, where police also raided the couple's home. Anything that we release at this point, it could do a lot more harm than it could do good. The breakthrough in the case coming from a discovery made by Elvis's father. He says he looked up her cell phone records. There were a lot of calls to one particular number in the last hours before the phone stopped working. That number, the parents telling ABC News, belonged to 38-year-old Sydney Moore. Police say he and Elvis may have had a romantic relationship. Faptul că nu exista un cadavru îi împiedica pe Tammy și Sydney să fie arestați. În cele din urmă a trebuit să se confrunte doar cu acuzațiile de răpire. Pentru Debbie, mama victimei, a fost un moment foarte dezamăgitor atunci când acuzațiile de crimă au fost retrase. Tammy și Sydney au putut să își plătească cauțiunea și să plece acasă să aștepte procesul. Însă, odată ajuns acasă, cuplul nu a stat pe gânduri și chiar dacă nu aveau voie să facă așa ceva, au decis să apeleze la televiziune pentru a protesta, susținând că sunt nevinovați. Sydney Moore says he's frustrated he can't talk about it. He did talk about how it's hurting his family. It's all a game. Everything's a game and it's not a game. It never has been a game from the very beginning. The meanness that I've seen come out of people, it amazes me. How you can be so mean to someone you know nothing about a subject you know nothing about something that we did not do. Since being charged, Sydney Moore says he's lost nearly everything he's worked for in his life and can't get a job while the case goes through the legal system. Despite the costs, Moore says he won't stop fighting the charges. Because if I confess to something I didn't do, then there's a murderer or a kidnapper or whatever running around somewhere in this community. And no one even knows. That's the scary part. Sydney a încălcat regulile impuse de autorități, așadar a fost condamnat la 5 luni de închisoare. Între timp, Tammy lăsa aceste declarații online. Simt că acest oraș vrea să mă pedepsească pentru ceva ce nu am făcut. Ajungem așa în anul 2017, anul în care Sydney a fost condamnat la 10 ani de închisoare pentru obstrucționarea justiției. Iar abia în anul 2019, el și Tammy au fost găsiți vinovați pentru răpirea lui Heather și au fost condamnați la 30 de ani de închisoare.
Sidney susținea în continuare că el este nevinovat. Dacă aș putea, aș spune unde este, dar nu știu. Am și eu copii și înțeleg, dar pur și simplu nu știu unde este Heather. We, the jury, find the defendant, Tammy Kaysen Moore, guilty of kidnapping. Sydney Moore will spend 30 years in prison now for kidnapping and conspiracy in the case. The jury handed down that guilty verdict on Wednesday after less than 2 hours of deliberation. I feel like I'm begging for my life for something that I didn't do, that I didn't have anything to do with. Moore was ultimately sentenced to 30 years in prison for each charge. 2 sentences she'll serve at the same time. We get back in the back room, and Terry put his hands on my shoulders and he said, "Now what?" And I said, "Exactly. Because this is over." But we still haven't found Heather. And it's like I was telling the judge, there has to be something more. There has to be something more that we could hold over their head to make them talk. It was so hard to walk out of the courtroom knowing that that might be the last time we get to do anything in that way. Cadavrul lui Heather Elvis nu a fost găsit nici acum. În fiecare an de ziua ei, familia Elvis răspândește prin oraș anunțuri cu persoane dispărute, cu scopul de a ajuta și alte familii care trec prin aceeași tragedie. Familia și prietenii fetei speră ca cineva să vorbească la un moment dat, să le spună ceva ce îi va ajuta să o găsească. Debbie, bineînțeles, nu va renunța niciodată la speranța de a găsi răspunsuri și vrea să lupte în continuare pentru fiica ei, dar și pentru familiile care trec prin aceeași situație. Știe ce înseamnă această durere și se va asigura că va fi acolo pentru cei care vor avea nevoie de o mână de ajutor. Terry continuă să spere că într-o bună zi o va găsi. Îmi doresc ca într-o zi să mă întorc cu fața spre ușă și să o zăresc pe ea intrând în casă. Oare chiar cred că se va întâmpla așa ceva? În adâncul inimii, nu. Dar nu voi renunța niciodată. Dragilor, vă mulțumesc dacă ați ajuns până în acest punct și vă invit să vă abonați la canal dacă nu ați făcut-o până acum și doar dacă aveți chef, bineînțeles. Aceasta a fost povestea tristă a lui Heather Elvis, dar vă aștept în curând tot aici cu un nou episod de Mystery in Crime. Până atunci, să nu uitați să aveți grijă de voi.